Dimineața din nou, bunii bun, așa se numește preparatul meu de astăzi. Este un preparat de la bunica, este delicios. Bibi, mai spun eu, sau așa îi spuneam când eram mai mic. Constă într-o friptură de pui alături de un sos delicios din legume coapte. Așadar aveți nevoie de, în primul rând, de pui. Optați pentru pui întreg, îl tăiați în jumătate sau în sferturi. Ideea este că de data aceasta puiul trebuie preparat în ulei de porumb. Acesta este mai neutru și, să spun așa, nu, puiul nu prinde alt gust specific uleiului. Aveți nevoie, ca și legume, de ardei gras roșu sau gogoșari, dacă mai găsiți gogoșari, unu sau doi dovlecei, însă nu foarte mult. Acesta dă o dulceață mai specială legumelor. Mai aveți nevoie de ceapă, usturoi, iar ca și condimente, rozmarin sau cimbru. Puteți opta și pentru ardei iute dacă doriți ca sosul să fie un pic de tot picant. Nu știu dacă am spus de ceapă, cred că am spus, dar mai este nevoie și de un măr tăiat în felii. Acesta dă o prospețime mai specială sosului și acel gust dulce acrișor ce se potrivește foarte bine cu pasărea. Peste legumele așezate într-o tavă, tăiate destul de mari, așezați ulei de măsline, de exemplu, sau ulei de floarea soarelui. Așezați un pic de sare și un pic de piper, asta să le condimentați ușor, și le dați la cuptor circa o oră la foc la 180-200 de grade Celsius. Acestea trebuie să se caramelizeze. Iar apoi, cu ajutorul unui blender, le transformați într-un sos delicios. Puiul am să-l prăjesc, așa cum v-am spus, în uleiul de porumb, doar pe jumătate, pentru că îmi place să-l continui la cuptor alături de legume, dar înainte să-l dau la cuptor am să-l lung cu puțină miere, cu puțin usturoi și am să-i continui procesul termic. Pentru că întotdeauna are nevoie și de o garnitură, poate nu tot timpul avem un piure în casă sau știu eu, un orez. De preferință ar fi pentru acest pui să aveți o pâine foarte bună, o pâine pe care o tăiați în felii mai groase, o stropiți cu puțin ulei de măsline, o dați la cuptor să se rumenească bine, așezați sosul și puiul peste pâine, aceasta devenind clar un cruton, se va imbiba parțial cu sosul și va fi delicioasă alături de bunii buni. Păiți?